Apocalipsa, capitolul 4. După aceste lucruri m-am uitat și iată că o ușă era deschisă în cer. Gândește-te ce a văzut Ioan, o ușă deschisă în cer. Ucenicul prea iubit a văzut timpurile în care noi trăim, cele mai grele din istorie înainte de răpirea bisericii, adormirea celor mai multe, a tuturor 10 fecioare, starea de păcat a omenirii, curva cea mare și fiicele ei, când a văzut-o aceste religii mari și chiar cele fiicele ei mai mici, cum trăiau în necurăție, în lăcomie, în păcate felurite, zice Ioan, m-am mirat în minune mare. Nu i-a venit să creadă că tocmai aceia care în vremurile acestea de 2000 de ani și mai ales acum la sfârșit, marile religii și toate celelalte care sunt prinse sub anticrist, sub duhuri înșelătoare, lacom după bani, după a pofti trupul altuia, după lucrurile acestei lumi, după cum scrie, acestea sunt suflete prea curvare, zice Iacov în capitolul 4. Nu știi că prietenia cu lumea, cu lucrurile ei, este dușmănie, vrăjmășie împotriva lui Dumnezeu, așa că cine vrea să se facă prieten cu lumea, cu lucrurile acestei lumi, este vrăjmaș cu Dumnezeu. Da, când a văzut Ioan, s-a mirat minune mare. Am pe inimă acum cât Dumnezeu îmi dă har și cârmuiește limba mea și inima și gândirea mea înnoită de Duhul Sfânt să spun lucruri temeinice și simple pentru oamenii care nu înțeleg nimic din Apocalipsa și poate aproape din tot cuvântul lui Dumnezeu, care răstălmăcesc, care cred că evlavia este un izvor de câștig, care încă se închină mulți mii dintre voi la idol de lemn și lăcomia este de asemenea închinare la idol. Mă refer la evanghelici care nu se mai închidă la statui, nu se mai închină la idol de lemn și la papa și alte lucruri nenorocite, trecătoare, păcătoase, idolatre, dar care tot și au lăcomie după ceva din lumea aceasta, să apuce ceva, care au pismă pe cei care au mai mult ca ei și invidie, îi macină aceasta, care au ucidere și ucidere înseamnă de fapt și au omorât cu vorba pe alți oameni, pe alții care sunt de altă credință decât tine. Sunt multe lucruri fine cu care Satan a legat pe oameni, chiar pe creștini care au fost odată născuți din nou, au primit Duhul, au primit naștere din nou și făgăduințele și totuși, ca și evrei în pustie, s-au lăsat amăgiți de cei rău și rătăcesc ca niște oi pe la turmele tovarășilor și n-au viață în ei, pentru că credința fără fapte și trupul fără viață sunt un cadavru și aceasta nu te ajută să intri în împărăția lui Dumnezeu. Deci pentru voi toți, mai ales oameni simpli, nu e pentru teologi și oameni ascuțiți la minte, pentru Ana și Caiafa și Alexandru Căldăraru și Diotref, care a stăpânit peste adunări și azi sunt o grămadă de diotrefi. Nu e pentru cei care n-au o inimă curată, ca Anania și Safira, care vor cădea morți din cauza că mint pe Duhul Sfânt. Nu e pentru Alexandru Căldăraru, care a făcut mult rău lui Pavel și ne face mult rău și nouă astăzi, pentru Imeneu și Filet, pentru toți aceștia rătăciți, cum zice Iudas, pentru stâncile ascunse la mesele noastre de dragoste, nu e pentru voi acestea. Pentru că voi nu mai simțiți mustrarea Duhului lui Dumnezeu să vă pocăiți cu adevărat. Da, nu e pentru voi, iar voi care simțiți această mustrare și doriți o pocăință adâncă, cu lacrimi,
cu adevărat, cu lacrimi și vă întoarceți cu toată inima, recunoașteți starea de păcătoșenie, vă cereți iertare lui Dumnezeu și semenilor și iertați pe toți care vă sunt datori. Voi nu sunteți stânci ascunse, voi puteți primi ceea ce voi spune astăzi și voi care ați căzut, poate, da, atunci Dumnezeu încă poate are har, eu așa cred, pentru mulți dintre voi, chiar dacă în Evrei scrie că cei care au gustat și puterile veacului viitor nu vor mai fi înnoiți iarăși, dar aceștia înseamnă, sunt foarte, foarte puțini și nu tu, tinere, nu tu, omule, care ai primit doar Duhul Sfânt și câteva daruri și care ai primit iertarea, nu te încadrezi acolo, tu poți fi înnoit iarăși, crede din inimă. Ceea ce scrie în Evrei este pentru cei care au primit chiar natură dumnezeiască și totuși s-au lăsat amăgiți și au căzut din nou puterile veacului viitor, virtuți dumnezeiești și totuși au curvit și au păcătuit. Ei nu mai pot fi înnoiți iarăși, ei nu mai pot fi pregătiți ca mireasă. Hristos nu vine să-și ia o mireasă care a curvit și s-a jucat cu păcatul după ce s-a pocăit și după ce a primit și a făcut multe lucruri. Și așa, ei se încadrează de asemenea în numărul acelora care vor spune în curând, n-am făcut noi multe minuni, n-am vestit Evanghelia, n-am făcut noi toate acestea, n-am dat noi de mâncare săracilor și lucrări sociale și așa mai departe și am prorocit în numele tău, gândește-te numai. Și el nu-i va recunoaște, ei nu sunt, nu pot fi mireasa lui Hristos, nu pot fi înnoiți iarăși, sunt dintre aceștia, dar eu cred că cei care auziți și suportați ceea ce spun acum, nu sunteți din numărul lor, voi puteți fi înnoiți iarăși, voi puteți să începeți o alergare pe viață și pe moarte, lepădând tot ce în lumea aceasta, ca o haină mânjită, ca vipera aceea care s-a agățat de mâna lui Pavel și a scuturat-o în vreascurile care ardeau și el a scăpat nevătămat. Și noi, și eu, și tu, trebuie să lepădăm tot păcatul ca acea năpârcă și tot ce este în lumea aceasta, uitând apoi ce în urmă, aruncându-ne spre ce ne așteaptă înainte, pentru premiul chemării cerește a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Pentru voi este lucrul acesta pe care îl spun azi, pentru că Apocalipsa are lucruri grele pentru cei încălciți și pentru teologi și cei care au schimbat în desfrânare harul lui Dumnezeu și toate aceste învățături stricate care se cred biserica lui Dumnezeu apostolică și, sau eu știu, biserica lui Dumnezeu atotputernic și alte tot felul de curente. Pentru ei e greu și aproape imposibil să se mai smerească, să vină la cunoștința adevărului, să fie mântuiți. Dar pentru tine, sărac, care plângi în așternutul tău și în mașină, în pădure, în pivniță, care plângi și te rogi lui Dumnezeu cu lacrimi să-ți ierte păcatul tău și vrei să începi o viață nouă în Dumnezeu, ascultă numai, o ușă e deschisă în cer pentru tine. Gândește-te, după ce Duhul descoperă lui Ioan în capitolul 2 și 3 din Apocalipsa starea bisericilor din Efes, Smirna, Filadelfia, Pergam și Sardes și Laodicea, Tiatira, toate aceste 7 biserici, care este exact starea credincioșilor din toate adunările creștine din vremea aceasta, unde aproape peste tot sunt cele 5 cu probleme și aproape că nu există una, deși numai Dumnezeu știe, cred că sunt totuși, dar foarte rare aceștia din Laodicea și din Smirna, la care degetul lui Dumnezeu n-a putut pune absolut pe nimic rău acolo în adunările, în bisericile acelea vii, din Smirna și din Filadelfia, dragoste frățească și suferință și ei purtau omorârea lui Hristos în trupul lor, ca și Pavel, viața lui Hristos se arăta atunci în trupul lor. Acestea sunt rare bisericile și
crede, există astăzi pe pământ astfel de frați și astfel de biserici. Nu există o biserică perfectă și una ca un solar și care să n-aibă nimic acolo absolut și așa mai departe. Nu există, adică toți să fie desăvârșiți acolo. Fiecare biserică, chiar și aceea din Smirna și din Filadelfia, avea și o curte, avea și tineret și unii oameni acolo care nu erau cu toată inima, care nu vor fi răpiți dacă nu se trezesc. Avea și curtea este cel mai aproape câmp de misiune al nostru, cum spun frații. Sunt tineri și prieteni și frați care vin, iubesc învățătura, iubesc frații. Da, voi ați trecut, zice cuvântul lui Dumnezeu, din moarte la viață, dacă iubiți frații, acești frați neprefăcuți, acești frați cu toată inima, ucenicii lui care și azi există, apostoli, proroci, evangheliști, păstori, învățători, sunt daruri pe care Dumnezeu le-a dat pentru zidirea bisericii, a trupului lui Hristos. Aceștia există și această adunare să n-o părăsești tu și să fii supus, chiar dacă unii nu sunt chiar așa cum ai vrea tu și poate așa de duhovnicești și de maturi, dar au o dorință în inimă să păstreze tineretul pentru împărăție, pentru evlavie, să păstreze copiii în staul până Hristos vine. O, au o dorință să meargă totul bine, după cugetul lor doresc să facă lucrul acesta, dar în aceste adunări puține și biserici ca Smirna și Filadelfia și care și azi sunt pe fața pământului, o, de ți-ar da Dumnezeu har să le cauți, să le găsești, să nu rătăcești ca o oaie rătăcită pe la turmele acestor teologi, tovarăși, care pot fi numiți pe drept cărturari și farisei ai timpului nostru, despre care Iisus spune, lăsați-i, depărtați-vă de ei, plecați de la cei ce iubesc bani și mașini și case și tot ce se poate cumpăra cu bani, de la cei ce-și caută cinste proprii în lumea aceasta, plecați de la ei care lucrează fără de lege, ieșiți din mijlocul lor, poporul meu, acesta e Babilonul, unde sunt acești lideri care stăpânesc. Acolo este chiar unul, scrie în Apocalipsa 2, 3, spune că acolo locuiau unul, un frate sincer sau câțiva, unde era scaunul de domnie al satanei. Gândește-te, poate tu ești acolo în Vatican sau lângă Vatican sau într-o biserică moartă unde acel lider tot o ține și n-are niciun cuvânt de descoperire dumnezeiască și îți chinui sufletul acolo ca Lot, dar nădăjduiești și te hrănești pe internet, intri într-o biserică online pe internet și vii la seri de părtășie și la adunări vii și auzi cuvintele prorocilor și tainele inimii tale sunt descoperite prin aceste învățături fenomenale pe care Dumnezeu le-a dat și în ultima sută de ani prin Oscar Schmidt, prin Aslaksen, Bradley, Axel Schmidt și încă vreo câțiva frați acum contemporani cu noi și ți s-au făcut vii aceste cuvinte. Gândește-te, mă sună un frate din Mureș și sunt așa bucuros și a dat și numele aseară și ar dori să-i trimit broșura mică, adevărata libertate, poate cea mai mică din broșuri, acea libertate de toți și de toate, cum zice Sirah, câtă vreme trăiești, nu te lăsa stăpânit de nevastă, copil sau tovarăș și nici de lideri aceștia păcătoși, papă și pap și așa mai de diacon și tot felul de oameni păcătoși care n-au Duhul, zice Iuda în epistola lui. Da, voi, dar voi prea iubiți, gândește-te, poți fi liber, zice Iuda mai departe, dar voi, prea iubiților, putem să dăm o pagină înapoi, înainte Apocalipsei, ascultă ce zice Iuda acolo. Fratele Domnului, nu Iuda care s-a spânzurat și l-a trădat pe Domnul și s-a lepădat de el, nici de cum, ci Iuda fratele Domnului, ca și Iacov, ei au fost frații Domnului. Și uit ce spune el aici, zice... Despre ei a prorocit Enoch, care?
aceste stânci ascunse, acești lideri păcătoși care stăpânesc peste turme, nu ca unii care ar da hrană și ar binecuvânta să-și lasă viața pentru oi, ci pentru salariile lor și pentru bani și alte lucruri din lumea asta. Și spune, pentru ei a prorocit Enoch, Iuda 14, al șaptelea patriar de la Adam, când a zis, iată a venit Domnul cu zeci de mii de sfinți ai lui să facă o judecată împotriva tuturor, să încredințeze pe toți acești nelegiuiți de toate faptele nelegiuite ce le-au făcut în chip nelegiuit, de trei ori zice cuvântul nelegiuit și păcătos, și de toate cuvintele de ocară pe care le-au rostit împotriva lui, împotriva lui Dumnezeu, acești păcătoși nelegiuiți. Ei sunt niște, gândește-te să nu știi, nu fii în categoria asta, 16, cercetează-te! Atunci n-ai nicio șansă să fii iubit de Dumnezeu, evlavios, păzit în turma cea mică, aceea care va fi răpită în curând pe norii cerului. N-ai nicio șansă, trebuie să nu fii niciuna, ascultă-i, ce sunt ei, niște cârtitori sau nemulțumitori cu toate, cu salariile, cu pensia, cu marfa de la magazin, cu soț, cu soție, cu soarta lor, o să vedem că scrie aici, cu dregătoriile și îi vorbesc de rău și toate aceste mizerii. Ești din acest Babilon, dacă ești iubit de Dumnezeu și păstrat pentru Iisus Hristos și pentru credința dată sfinților odată pentru totdeauna. Aceia sunt niște cârtitori, nemulțumiți cu soarta lor, cu bărbatul tău, cu soția ta, cu copiii, cu ceea ce, cu sănătatea ta, mai mult sau mai puțin, cu boala și așa mai departe, nemulțumit. Ieși de acolo! Caută să primești o inimă plină de mulțumire pentru toți și toate, plâng și roagă-te pentru asta. E posibil să fii liber de nemulțumire, de cârtire, de aceste stânci ascunse, să te curățești de toți aceștia. Spune că trăiesc după poftele lor. Poftele trebuie răstignite și un cui să treacă și prin limbă. Gura le e plină de vorbe trufașe, ascultă numai predici devoționale, tot felul te leagă în păcatele tale, Osana, Aleluia, Golgota, în loc să te scoată afară din păcat la Dumnezeu, și ei înșiși sunt robi ai stricăciunii și recunosc că-s păcătoși și mai păcătuiesc. Asta trebuie încetat total la tine și la mine dacă suntem mireasa lui Hristos. Și slăvesc pe oameni pentru câștig, da, sunt vicleni, sunt lingușitori, dar voi prea iubiților, gândește-te, aduceți-vă aminte de cuvintele vestite mai dinainte de apostolii Domnului nostru Iisus Hristos. Cum vă spuneau că în vremurile din urmă, acum când asculți aceasta, vor fi batjocoritori care vor trăi după poftele lor nelegiuite. Ei sunt aia care dau naștere la dezbinări, ei fac secte, partide, din nou, încă o ramură, încă o partidă, încă o adunare și se și mândresc cu prostia asta a lor. Ei sunt care dau naștere la dezbinări, oameni supuși poftelor firii, care n-au Duhul Sfânt, dar voi, prea iubiților, zidiți-vă sufletește pe credința voastră prea sfântă, rugați-vă prin Duhul Sfânt, țineți-vă în dragostea lui Dumnezeu și așteptați îndurarea Domnului nostru Iisus Hristos pentru viața veșnică. O să-ți dea Dumnezeu har, ce frumos zice mai departe la sfârșit Iuda, mustrați pe cei ce se despart de voi. Da, tu care te desparți de cei care caută pe Domnul cu o inimă curată, de adunarea vie, de cei sfinți, de cei evlavioși, de cei biruitori, faci un păcat mare, de aceea te mustru în numele Domnului, întoarce-te, nu părăsi adunarea vie, cum au unii obicei, scrie în Evrei, dar adunarea moartă, Babilonul, ieși afară din el, așa scrie, ca să nu fii lovit cu bolile lui și cu urgiile lui. Căutați să mântuiți pe unii smulgându-i din foc. Asta face Dumnezeu azi și prin mesajul acesta. De alții iarăși fie vă milă, cu frică, urând și cămașa mânjită de fire sau carne, iar aceluia care poate să vă păzească de orice cădere, să vă facă, să vă înfățișați fără prihană și plin de bucurie înaintea slavei sale, a singurului Dumnezeu Mântuitorului, să fie toată slava și cinstea.
Așa se termină scrisoarea fratelui Iuda, a fratelui Domnului, și apoi continuă Apocalipsa, de care voi vorbi în continuare. Să dea Dumnezeu har să înțelegi ceva din tainele acestea mari, simple, ceea ce îți folosește pentru sfințirea ta. Nu lucruri ciudate și Iran și toate acestea cu războiul, nici de cum, alea nu te ajută la nimic ca să trăiești evlavios. De aceea, pregătește-te să poți asculta mai departe și primi har de la Dumnezeu, ca să poți înțelege aceste taine dumnezeiești. Așadar, o trecere în revistă foarte pe scurt a cărții Apocalipsa, pentru omul simplu. Sunt lucruri minunate, le poți citi de la început. Este Apocalipsa înseamnă descoperirea lui Iisus Hristos, versetul 1, pe care i-a dat-o Dumnezeu să arate robilor lui, deci copiilor lui, adevărați, lucrurile care au să se întâmple în curând. Asta scrie Ioan în Apocalipsa prin Duhul lui Dumnezeu acum aproape 2000 de ani. Noi trăim deja spre finalul acestor lucruri care s-au întâmplat o parte în 2000 de ani și altele urmează să se întâmple cu mare viteză una după alta în acești ani. Și le-a făcut-o cunoscut trimițând prin îngerul său la robul său Ioan, care a mărturisit despre cuvântul lui Dumnezeu și despre mărturia lui Iisus Hristos și a spus tot ce a văzut. Ferice de cine citește, ascultă, singura carte în Scriptură unde spune chiar și asta, ferice și de cine citește, este Apocalipsa. Versetul 3, ferice de cine citește. Și apoi și de cei care ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc, deci citește, ascultă și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Dacă acum 1950 de ani, când a scris Ioan asta, era vremea aproape, ce vei spune tu? Da, aici sunt lucruri tare, minunate, doar o trecere în revistă. Vreau doar să mai amintesc că în capitolele 2 și 3 este starea tuturor bisericilor de-a lungul celor 2000 de ani. Acestea le-am amintit mai înainte, începe cu Efes, se termină cu Laodiceea. Da, aceste stări se găsesc acum pe fața pământului, în toate adunările, unele într-unele, altele în altele și foarte rar, ceea ce numai în 2 din 7, unde Iisus n-a avut nimic de mustrat și de judecat, deci erau niște adunări minunate, desăvârșite, putem spune, potrivit cugetului lor, în care nu s-au găsit nici Izabele, nici Nicolaiți, nici curvari, nici lacom de avere, nici căldicei, nici care își pierduseră prima dragoste ca în Efes și așa mai departe, în Smirna și în Filadelfia. Oh, așa sunt și eu tare înflăcărat și fii și tu, prietenul meu, care ai o chemare cerească înflăcărat, ca adunarea ta să fie așa și eu și tu să facem parte din astfel de adunări, ca în adevăr întrucât atârnă de noi, mai ales dacă ai o răspundere ca slujitor acolo, ca lider, să fie așa, ca în Smirna și Filadelfia, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără prihană, Efeseni 4. Gândește-te, Smirna și Filadelfia sunt gata de răpire. Acolo sunt oameni, nu spune nimeni că toți, că este scris în multe locuri, și în Iuda, și în Petru, și în Epistolul lui Ioan, și în Apocalipsa, de unii, de câțiva, care vor fi îmbrăcați în alb. Unii dintre copiii tăi care iubesc adevărul, zice Ioan. Da, deși așa stau lucrurile poate în adunarea aceea vie de care vorbim, dar în orice caz, aceștia care sunt gata de răpire sunt una și Dumnezeu nu are nimic de comentat, de mustrat, de pedepsit, de scos la iveală ca zbârcitură, pată, inconvenient, ceva nepotrivit, ceva care nu poate fi desăvârșit, de asta și scrie celui din Sardes, n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu.
Deci nu doar înaintea oamenilor, că tu ești o fecioară și nu poate nimeni să spună nimic rău, că nu furi, nu fumezi, nu te îmbeți, nu te ceri cu vecinii, nici cu nevasta, că duci o viață bună. Nu, ești numai o fecioară nechipzuită dacă atât este viața ta și n-ai o viață ascunsă cu Hristos în Dumnezeu și nu devii fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta. Nu poți fi răpit dacă nu devii matur. Ascultă, deci, am amintit adevărata libertate. Citește această broșură mică. Este și audio, ți-o pot trimite. Din nou dau numărul meu, 0742-145-836. Poți să-ți trimit pe WhatsApp, pe Telegram, această broșură și celelalte. De exemplu, conferința Philadelphia, Leonberg, nu este încă broșură, este numai pe niște foi. Dar ți-o pot trimite, document sau audio. Am ajuns la episodul 7 pe Cibi, YouTube. Cibiu, poți să intri acolo pe YouTube și voi continua prin harul și bunătatea lui Dumnezeu să înregistrez spre binele celor aleși, cum spune Enoch în cartea lui. Da, ca această conferință, Philadelphia, e doar o paranteză după care trebuie să continui cu Apocalipsa, cum am promis, că am multe pe inimă și nu mi-ajunge timpul, așa cum scrie undeva, căci nu mi-ajunge vremea să vorbesc despre Evrei 11, despre eroii credinței și aceste lucruri. Dea Dumnezeu să mă ajute să sintetizez, să fie cel mai bun și care poate să te ajute pe tine, adunarea, familia ta, frații tăi, surorile tale. Dacă tu nu ai o chemare cerească, n-ai un gând pentru asta, dă mai departe evanghelicilor și celor pe care îi cunoști, care vezi că flutură o carte înaintea ta și vin și îți spun și te cheamă la pocăință, dar ei nu sunt sinceri, poate sunt lacom de bani și tu vezi că nu trăiesc și da, tu te poți potigni în ei, dar nu trebuie să te potignești. Dă-le aceste lucruri lor și spune, băi omule, așa trebuie să trăiești tu, cum vorbește omul sau oamenii aceștia lui Dumnezeu, tu nu faci asta, dă-l atunci mai departe, vei face un bine, vei smulge un păcătos, un pastor, un lider, un diacon păcătos din foc care trăiește divorțat și remăritat, recăsătorit cu altă persoană, câtă vreme îi trăiește prima de care s-a despărțit și el e diacon sau pastor sau altceva, dă-i acestuia mai departe și lasă ca el să poată fi ajutat și adunarea, dă adunării lui, dă celor sinceri pe care îi cauți, pe care îi cunoști pe stradă, în orașul tău, în cătunul tău acolo, dă mai departe acestea, vei ajuta un om, vei smulge poate un suflet de la moarte și Dumnezeu îți va acoperi și ție o sumedenie de păcate, îți va da har și sănătate și bucurie și te va răsplăti și aceluia îi va acoperi o sumedenie de păcate, dacă îl ajuți să vină la Dumnezeu, la această slavă de care tu auzi. Conferința Leonberg, Philadelphia, adevărata libertate, mireasa și curva și ultimele timpuri, am fost răstignit împreună cu Hristos, alte broșuri și harul în Iisus Hristos, care arată cât s-a falsificat harul în toate adunările evanghelice aproape și cele patru trepte de dezvoltare, de creștere în viața unui credincios, care ne sunt așa necesare, cei mai mulți abia au primit iertarea și ei zic Maranata, dar n-au nicio treabă cu răpirea și cu un delemnul de rezervă din vas, habar n-au de cele 10 fecioare, de exemplu. Poți să auzi și aceasta, este din cartea Mireasa și Curva. Și ce luptă, ce muncă a sufletului trebuie dusă până când pleci de pe prima treaptă și ești botezat apoi pe a doua cu darul, cu Duhul Sfânt, ești umplut cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și poți călca peste șerpi, năpârci și toată puterea vrăjmașului și poți avea această putere nemaipomenită locuind în tine, în acest trup muritor. Da, o plinătate, cei ce primesc în toată plinătatea, Romani 6:17, cred că scrie, sau 5:17, în toată plinătatea, harul și darul neprihănirii vor domni în viață. O, acesta este botezul, umplere cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și atunci, cu adevărat, ești pe treapta a doua. Și mulți, și unii baptiști și penticostali, nu toți, dar unii au primit acestea și unii din ei, cei sinceri, arzători, care caută sfințirea, postez, plâng, se roagă, ajută și pe alții și vor să fie sfințiți și mântuiți de Domnul. Da, ei au primit, dar pe a treia
Foarte puțini au primit și au pășit, care e a treia treaptă, părtășia suferințelor lui Hristos, calea crucii. A purta aceeași moarte în trupul nostru asupra păcatului, asupra vieții de sine pe care a purtat-o Fiul omului. Ei n-au nicio idee despre asta, de asta se lovesc de una și de alta și acum biruiesc, acum iar mai păcătuiesc și vin duminica, în fiecare duminică, mai iartă-ne că iar am păcătuit și fac rugăciune pentru iertare și așa. O, trebuie să ieși din viața asta de rob. Acum biruiești, asta e căldiceală, asta nu-i prima dragoste, asta nu-i mireasa lui Hristos, trebuie să pășești pe a treia, calea crucii, în așa fel încât firea să fie răstignită, după cum stă scris, și cei ce aparțin de el și-au răstignit firea împreună cu patimele și poftele. Și numai cei călăuziți de Duhul lui Dumnezeu pășesc pe treapta aceasta și ei sunt fii adevărați ai lui Dumnezeu. Da, atunci ți se deschide Scriptura, atunci devin cuvinte vii, ele sar de aici, din slovele moarte, sar și devin vii în inima ta și se întorc la Dumnezeu ca ploaia de afară, cu un rod aceste cuvinte, ele cad în pământul bun al inimii tale, da, inimi bune și frumoase care aduc roadă în răbdare. Aceasta e mireasa, nu toți acești căldicei și care se târăsc de la o adunare la alta și se plâng unii de alții și de pensii și de sănătate și de vremuri și de ploaie sau caniculă și ger și alte lucruri asemănătoare. O să-ți dea Dumnezeu har să poți înțelege tainele acestea ale lui Hristos. Sunt taine mari pe care Dumnezeu ni le-a descoperit prin Fiul și în Apocalipsa este o trecere, ca să spun așa, fac o trecere succintă, ca să știi puțin, deci în 2 și 3 e starea bisericilor. Fii unul din Smirna sau Filadelfia sau chiar din Sardes, unde scrie că acolo sunt câțiva măcar. Fii acolo unde este mort pastorul sau liderul și diaconul, dar acolo scrie că avea câțiva care vor umbla îmbrăcați în alb, care n-au umblat după renume, după like-uri, după cinste. O, să-ți dea Dumnezeu har, sau acolo unde scrie că locuia, unde e scaunul de domnie al satanei și totuși tu ții numele meu și nu l-ai lepădat. Gândește-te, scrie asta unde, Apocalipsa 2:12, la Pergam, gândește-te și acesta a putut fi mântuit, îl vom vedea la răpire, nu știu dacă a locuit lângă Catedrala Mântuirii Neamului sau lângă Vatican sau nu știu, sau pe lângă nu știu ce templu Jehovist sau așa, nu știu unde a locuit. Dar gândește-te, el ține numele și am nădejde că și ei, aceștia câțiva, am întâlnit pe cineva la martori care e foarte râvnoasă, arzătoare și dorește, va fi sinceră să se despartă de păcat și să caute adevărat mântuirea. Da, dacă Dumnezeu vrea, te va mântui și pe tine și te va ajuta, cum scrie, te va smulge din foc și din șleachta aceea de păcătoși care umblă după alte lucruri. Gândește-te, Apocalipsa arată toate aceste lucruri și după Apocalipsa 2 și 3 este versetul 4:1 unde am citit, suie-te aici, o ușă deschisă în cer și îți voi arăta ce are să se întâmple după aceste lucruri. Asta aș vrea să spun în minutele următoare, pe scurt despre Apocalipsa. Deci, la capitolele, după capitolul 6, urmează 7 peceți. Da, și cele 7 peceți, când a rupt cea din tâi dintre peceți. Deci, capitolul 6 începe cu cele 7 peceți, cu urgiile care vor veni pe pământ după ce mireasa va fi luată. Da, e bine să le citești, să vezi ce vin acolo și ce lucruri și atunci vor mai fi mântuiți și tu care nu iei seama, eu cred că mii care ascultă asta nu iau seama, nu iau în serios, ceva nu le convine la figura mea, la nu știu ce, dar în orice caz nu au o chemare cerească, dar măcar să fii mântuit, citește acolo, că în Apocalipsa 6, 7, 8, acolo încă sunt cete de mântuiți, care își vor da viața ca martiri, care sunt pecetluiți de Dumnezeu și păstrați, nu de fiară cu semnul pe mână și pe frunte, nu, ci de Dumnezeu însuși, și vor fi mântuiți și vor învia și ei și vor împărăți și așa mai departe, citește. Apoi la pescuri de la Apocalipsa 8, ei, acolo
să-ți dea Dumnezeu har să n-ajungi în timpurile acelea, să-ți dai viața ca martir și să intri în odihnă în timpul peceților, pentru că la Apocalipsa 8 începe mânia lui Dumnezeu. Acolo, într-adevăr, vor fi cele 7 trâmbițe. Acolo sunt lucruri teribile, iarăși, care se vor întâmpla. Dumnezeu însuși va pedepsi pământul. A treia parte din oameni spune că au fost uciși de aceste trei urgii, Apocalipsa 9 cu 18. Citește! Înțelegi ce înseamnă? Din 9 miliarde care vor fi în curând, 3 miliarde vor muri, 50 de românii sau așa ceva, probabil. Gândește-te la trei urgii care Dumnezeu citește acolo. Da, nu e timp, trecem repede, să-ți dea Dumnezeu har să nu fii pe acolo. La Apocalipsa 13 ai un rezumat al capitolelor de la 1 la 13. Apocalipsa 13. La Apocalipsa 14 sunt cei 144.000, da, care sunt unde? Pe muntele Sionului. Dar apoi, de la versetul 6, Apocalipsa 14 cu 6, începe ce? Judecata lui Dumnezeu. Da, vedeți ce lucru, și la capitolele 15 și 16, să n-ajungi timpul acela, atunci niciun har nu va mai fi. Este scris că oamenii vor huli mai tare pe Dumnezeu. Nimeni nu se va pocăi în timpul celor 7 potire, cum scrie acolo în continuare. Gândește-te, citește, sunt lucruri teribile și toate sunt într-o ordine și se vor împlini, cum am citit în capitolul 4 cu 1, în curând. Dar de la versetul 19 e ceva frumos, unde scrie Haleluia, atunci, într-adevăr, când a căzut curva cea mare religioasă și a fost demascată, abia atunci oamenii vor vedea toată spurcăciunea ei și așa, și atunci, numai atunci vor fi strigăte. De 2-3 ori scrie atât în Biblie, în Noul Legământ, Aleluia, știți când? Apocalipsa 19, când va fi descoperită curva cea mare, Babilonul religios, și va cădea. A căzut, a căzut Babilonul, se va striga. Și apoi zice frumos la versetul 7, să ne bucurăm, să ne veselim, să-i dăm slavă, căci a venit nunta mielului, soția lui s-a pregătit, adică mireasa. I s-a dat să se îmbrace cu faptele ei neprihănite, ceea ce a adunat în duhul ei curat, liber de lume, liber de pofte, liber de tot ce e în lumea aceasta. S-a curățit cum El este curat, a umblat în lumină, cum El însuși e lumină, și a avut părtășie numai cu cei, 1 Ioan 1:7, care și ei umblă în lumină, care viața aceea de la început de la Tatăl, fără să păcătuiești conștient, ci în fiecare zi să te curățești cum El este curat, 1 Ioan 3 la început. Da, este minunat! Și apoi 20-21... Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri, Apocalipsa 21:7. Eu voi fi Dumnezeul lui, el va fi fiul meu. Dar cât despre, ascultă, poate ești aici, fricoși, necredincioși, fricoși sau lași, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idol și toți mincinoșii, partea lor e în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, a doua moarte. Da, slăvit să fie Dumnezeu pentru aleșii Lui, că noi nu trebuie să fim acolo, nici lași, fricoși, nici necredincioși, nici curvari, nici răi cu oamenii, nici închinători la idol, nici mincinoși, absolut nimic din toate astea. Da, Dumnezeu să fie slăvit! Și apoi 22, ultimul capitol din cartea aceasta fabuloasă, care e cuvântul Tatălui trimis nouă pe pământ. Ascultă ce zice! Și la versetul 15, la 14, ferice de cei ce își spală hainele să aibă drept la pomul vieții, să intre pe porți în cetatea nouă din veșnicie. Afară sunt câinii, vrăjitorii, curvarii, ucigașii, închinătorii la idol și oricine iubește minciuna și trăiește în minciună. Eu, Iisus, zice, am trimis îngerul meu să vă adeverească aceste lucruri pentru biserici. Eu sunt rădăcina, sămânța lui David, luceafărul strălucitor de dimineață, și Duhul și Mireasa zic, vino, ascultă numai, prietenul meu, vino,
Vino la această slavă, la această viață de mireasă, la această viață curată, liberă de toți și toate. Hrănește-te cu cuvintele adevărului din carte și de la oameni sfinți care au trăit în primul veac și acum încă sunt câțiva. Duhul și mireasa zic vino și cel cine aude, tu care auzi ce să faci, zic și tu, vino, zi în jurul tău, în adunare, în biserica ta moartă sau cum este, și celui ce este sete să vină, cine vrea să ia apa vieții fără plată. Dumnezeu să-ți dea har, Dumnezeu să te binecuvânteze, fără plată îți voi da ceea ce Duhul mi-a dat și mie din tinerețe și m-a făcut liber de toți și toate, cu o gândire curată. Nu mi-aduc aminte de când n-am mai păcătuit în gânduri, aici e curat, coiful mântuirii îmi păzește puțin aminte. De câte ori sunt ispitit, zic nu și întotdeauna ca niște ciori pleacă gândurile necurate și nu-și fac niciodată cuib în mintea mea. Și mintea mea e luminată de Duhul Sfânt și umblu în lumină atât cât am înțeles până acum, dar așa puțin. Și eu am apucat și eu alerg înainte și uitând ce e în urmă. Mă arunc spre țintă pentru premiul chemării cerește a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Fii cu inimă, întoarce-te cu toată inima, nu te lăuda cu doctrina, cu numele tău, cu firma ta. Toate sunt gunoi. Dumnezeu nu a lăsat aceste lucruri, nu sunt scrise în Scripturi. Toate denumirile astea pompoase, numele de adunări și ei sunt mai apostolici, mai aleși ca alții, în absolut. Dumnezeu n-a lăsat așa ceva, astea sunt toate invențiile lui Satan, de aceea trezește-te tu care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina și vei cunoaște adunarea vie, biserica aceea care va fi răpită, frați sfinți care biruiesc cum El a biruit, da, există azi mai multe sute și mii pe pământ. Dacă și în timpul lui Ilie mai erau 7000 și acum sunt, să nu crezi că nu sunt, nu te înveli cu o doctrină că toți suntem păcătoși, nu scrie Biblia asta. Nu, Biblia spune cel ce va birui, celui ce va birui, cine păcătuiește de la diavolul, Fiul lui Dumnezeu s-a arătat să ridice, să dea la o parte păcătuirea. Noi avem păcat în trup, în fir, în trupul păcatului, de asta scrie Ioan, cine zice că n-are păcat e mincinos. Noi avem păcat, noi recunoaștem că avem o fire în care nu locuiește nimic bun, Roman 7, dar în același timp noi nu păcătuim, noi trăim și umblăm în lumină, aceasta e mireasa, asta e biserica. Oricine ți aduce altă învățătură nu-i de la Dumnezeu, el nu e mireasă, el n-a auzit în veac despre această viață și nu va trăi niciodată, pentru că este scris cum va crede dacă nu i s-a propovăduit și cum va trăi asta fără credință. Și fără să primească învățătura curată, sănătoasă, care îl duce la evlavie. De aceea să-ți dea Dumnezeu har, crede din inimă, ferice de aceea care a crezut, spune Maria. Cred că în cântarea Mariei scrie asta, căci lucrurile acestea îi vor aparține pe care Dumnezeu le-a făgăduit. Natură dumnezeiască, asta ni s-a promis, asta s-a vorbit și azi între noi la adunare, în Adjud. A doua Petru 1, 3 și 4, dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce avem nevoie ca să trăim o viață evlavioasă. Prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și virtutea lui, scrie într-o traducere. Felul lui minunat, dumnezeiesc, frumos, plin de duh, plin de suc și verde. Prin cunoașterea Lui, prin care El, Dumnezeu Tatăl, ne-a dat promisiunile Lui cele mai mari și mai scumpe, ca prin ele să devenim și noi părtași naturii dumnezeiești, scăpând odată, scrie într-o traducere, de stricăciunea care e în lumea asta prin pofte. În română scrie, după ce fugim de stricăciunea care e în lume prin pofte, nu în cer, primești parte de fire dumnezeiască, ci acum, pentru că în cer nu mai ai pofte de care să fugi. Acum, în timp ce fugi de stricăciune
și cauți și alergi ca un nebun, ca Iehu. Numai câinii flămânzi aleargă cel mai tare. Și așa era la alergările de câini sau când trăgeau greutăți sănii după ei, se punea aici în fața câinelui o bucată de carne și el nu putea ajunge la ea, dar știa la capătul căii dacă ia premiul, primește acea bucată de carne. De asta este, cred că, și expresia asta, numai câinii flămânzi aleargă cel mai tare. Fii flămând și înfometat după viața lui Dumnezeu. Și El te va sătura în belșugat. Dumnezeu să-ți dea har pentru asta. Amin.